Renunțăm la ROBOR și trecem la acest indice de referință numit IRCC sau rămânem la ROBOR pentru că în perioada următoare ne așteptăm să o ia în jos, să scadă? Irina Chițu, director finzoom.ro, este în legătură Skype alături de noi. Irina, vedem acum un ROBOR la 6,85% și un IRCC la până în 6%. Creșteri de rate sunt la ambele în acest an, de la 500 de lei, de exemplu, pe partea de ROBOR, până la aproape 700-800 de lei pe partea de IRCC. Dacă eu renunț acum la ROBOR și trec la acest indice IRCC, îmi scad rata sau nu? Bună, Gina! Scădem rata, dar acum diferența nu mai este mare. A fost foarte mare diferența anul trecut. Așa cum arătai tu un exemplu de mai devreme, 500 de lei versus 800 sau cât spusesei, pentru că anul acesta a început să crească și IRCC-ul mai tare, dar ROBOR-ul a crescut consistent anul trecut și încă este sus, cu un punct procentual peste IRCC, dar a fost și cu 5 puncte procentuale diferență. Adică cei care au trecut la IRCC anul trecut au economisit consistent din diferența dintre cei doi indici. Acum diferența nu mai e așa mare, doar de un punct procentual, însă se va menține. Așa cum am văzut și Banca Națională a României. Deci rămâne IRCC, Irina, mai mic, cu un punct procentual față de ROBOR tot anul? Avem cel puțin până în septembrie, știm că IRCC-ul va fi sub 6%. Este acum 5,98 de la 1 aprilie, iar de la 1 iulie până la 1 octombrie va fi 5,93, o ușoară scădere. Ca să iau un exemplu concret, Irina, dacă eu acum rata mea cu ROBOR este 2258 de lei și trec la acest indice IRCC, practic îmi scad rata pe termen scurt, să spun, cu vreo 200 de lei. Ajung în jur de 2000 de lei. Însă se va menține această scădere și anul viitor, pentru că, atenție, nu o să mă mai pot întoarce la ROBOR, că așa este regula. Așa este, dar de ce aș vrea să mă întorc neapărat la ROBOR? Pentru că să nu uităm cum se calculează cei doi indici. Faptul că odată ROBOR-ul este o ofertă, deci cu cât își oferă băncile între ele bani, cu ce dobândă își oferă. Și la aceste dobânzi pe care și le oferă se fac sau nu se fac tranzacții, în funcție de cum decide fiecare bancă. Dar în momentul în care decid să se împrumute efectiv, atunci acele dobânzi intră în calculul IRCC. Singura diferență este că se calculează cu întârziere IRCC-ul. Deci IRCC-ul este o medie trimestrială, iar ROBOR-ul este o medie zilnică de cotații de dobânzi, iar IRCC-ul este o medie trimestrială de dobânzi cu care s-au împrumutat efectiv băncile în trimestrul respectiv. De exemplu, de la 1 aprilie se aplică IRCC pe baza dobânzilor cu care s-au împrumutat anul trecut, în octombrie, noiembrie, decembrie bîncile. De aici este puțin diferența. Dar e clar că în momentul în care vor începe să scadă ofertele de dobândă între ele, adică cele care formează ROBOR, atunci vor și alege să se împrumute efectiv la aceste dobânzi mai mici băncile și vor forma IRCC-ul, deci va scădea și IRCC-ul. Mulțumesc, Irina Chițu. Din păcate nu mai avem timp. Cred că este foarte important așa oamenii să meargă la bănci și să-și facă o simulare, să vadă exact cum ies mai bine. Mulțumesc mult pentru intervenția la Decisiv. Mergem chiar acum la Cătălina Porumbe.